Bună ziua, dragii mei! Aceasta este tălmăcirea pentru cei din Zodia Berbec pentru luna septembrie. Numele meu este Camizea, de la canalul Camizea, 1001 de tălmăciri. Știrea este subtitrată. Dacă nu vă place scrisul, apăsați pe pictograma CC de mai sus sau de mai jos ca să dispară scrisul. Zodia Berbec, cei născuți în această zodie, cei care aveți de-a face cu un berbec sau poate aveți alte planete dominante aici sau ascendentul. Astăzi vom vedea ce se întâmplă în luna septembrie pentru voi. Iar în partea a doua, Camizea vă întreabă astăzi, ca de obicei, sunteți creatorii proprii voastre realități sau sunteți la mâna destinului? Vom afla în tălmăcirea metafizică. Dar până atunci, cei născuți în Zodia Berbec se întreabă scurt și la obiect ce așteaptă în luna septembrie. Unde este focusul și ambiția voastră? Ce se îndreaptă către voi și cum veți face față situațiilor? Energia generală pentru Berbec, o singură carte ne trebuie. O avem deja, avem doiul de bâte. O răscruce. O hotărâre care are de-a face cu viitorul vostru apropiat. Berbecul trebuie să ia o decizie încotro va merge. Oare în ce domeniu al vieții tale trebuie să ia această decizie? Este vorba despre iubire, despre un loc de muncă, o situație financiară, sau multe alte probleme pe care poate vă gândiți cum veți afla o rezolvare. Iată, vă aflați la această răscruce. Vă bazați pe ceva. Doiul de bâte se sprijină pe o bâtă, dar mai are o bâtă în spatele său, deci mai este o variantă în situația în care vă aflați acum. Poate veți descoperi acest lucru. O nouă variantă care vă va da ceva de gândit pentru termen scurt. Despre ce este vorba, Berbecul? Regina de monede are de-a face cu o stabilitate financiară. Dacă sunteți femei, este creativitatea voastră, este munca voastră. Vi se oferă o oportunitate. În carieră, mulți dintre voi mă întrebați de ce nu citesc pe carieră. Nu putem să facem citiri pe anumite subiecte, sunt energii generale. Dar iată, aceste cărți se pot interpreta în mai multe domenii ale vieții voastre, iar eu, așa cum v-ați obișnuit, văd foarte mult în cărțile de tarot, vă voi da mai multe subiecte aici și vom face mai multe scenarii. Nu se vor aplica toate scenariile, poate doar un scenariu va rezona cu tine, poate mai multe. Trebuie să urmăriți cu mare, mare atenție până la sfârșit ca să vedeți despre ce este vorba. Avem asul de cupe în poziție dreaptă, iată și situațiile amoroase. Asul de cupe este o nouă oportunitate care se află la spatele tău și pe care o vei vedea în această perioadă. Și acum apar celelalte scenarii. Dacă tu nu ai pe nimeni în iubire, este posibil să întâlnești pe cineva într-o direcție în care nu te aștepți. Dacă deja ai pe cineva, probabil că va trebui să privești într-o direcție opusă ca să vezi anumite amănunte despre această persoană. Dacă ești femeie, categoric vei avea niște oportunități aici financiare care îți vor plăcea. Este vorba despre munca ta, niște investiții pe care le vei face dacă ești femeie, de care te vei bucura, sunt niște investiții cu folos, dar care îți aduc și un folos emoțional pentru tine, pentru că îți investești banii în ceva care îți este pe foarte mare plac aici și vei găsi lucrurile pe care le cauți, că trebuie să cumperi ceva. O casă, un obiect, o haină, orice vei cumpăra în această lună, femeia berbec va avea o mare satisfacție și o mare plăcere. Dar va trebui să caute și în alte părți. Nu numai unde căutai în mod normal, mai vei vedea anumite lucruri într-o direcție opusă. La relații de iubire, în general, vedem o femeie care își dorește stabilitate și care va investi într-o chestiune emoțională doar dacă este sigură că pe viitorul apropiat este o chestiune stabilă. Ea își va investi sentimentele, timpul, efortul său, dar bineînțeles că nu va face planuri pe termen lung această femeie. Dacă ești bărbat și cunoști o femeie, poate care dorești să investești în ea și pentru tine să traduc în acest fel energiile. Investițiile în iubire, iată, investițiile în iubire pe termen scurt, îmi spune la încercare pe cineva,
atâta vreme cât se comportă așa cum trebuie, veți investi. Dacă nu, probabil că vă sta voi ușor la o răscruce. Este nevoie de timp ca să faceți planuri pe termen lung. Dacă e vorba de locuri de muncă sau alte situații, la fel se traduce această energie. Ce cade la spatele vostru, berbecii, ce nu vă mai interesează? Stresul, nouăle de spade, nu vă mai interesează stresul, nu vă veți mai obosi cu gânduri negative. Pentru că, așa cum vă spuneam, dacă situația care se vede în fața voastră nu duce la o satisfacție, vă veți uita în prejurul vostru și veți găsi cealaltă variantă. Care este cealaltă variantă pentru voi? Mai este o variantă aici care vă scapă de stres. În orice situație a vieții voastre, veți începe să vă deschideți ușor mintea către lucrurile practice. Vedem, regina de monede este cea mai practică persoană a tarotului, fie că sunteți bărbați sau femei. Dacă ești bărbat, este bine să lași pe femeia din viața ta să ia hotărârile din punct de vedere financiar și a investițiilor. Dacă este vorba de o afacere și ești femeie, investițiile sunt în mâna ta. Dacă ești bărbat, probabil că ai nevoie de un partener sau de o parteneră aici. Stresul cade la spatele vostru și avem din nou nouăle de spade în poziție răsturnată. Drept și răsturnat, nouăle de spade. De ce citești camizea cărți răsturnate? Voi știți deja, dar pentru cei care nu știu, pentru că eu văd foarte mult în tarot, citesc după metode foarte avansate, iar aceste cărți răsturnate mi oferă mie posibilitatea să văd și mai mult. Un exemplu foarte frumos avem aici pentru berbec. La spatele vostru cade nouăle de spade drept și răsturnat, ceea ce ne spune nouă că există anumite situații stresante în viața voastră care v-au mai dat de furcă, de care ați mai reușit să scăpați, dar mai există, totuși, anumite chestii care vă deranjează. Evitați să vă gândiți la ele, poate le îngropați undeva așa, care nu vreți să vă gândiți acum pentru că vă merge bine și o să spuneți, n-am să mă gândesc la ce mă deranjează, o să mă gândesc după aceea. Și acum stresul acesta care o să vă mai încerce puțin, îl dați la spate, nu doriți să vă implicați în gândirea negativă. Foarte frumos. Că iată aveți o chestiune care o să vă umple inima de bucurie. Tot la spatele vostru cade cinciul de monede. Insecuritățile materiale care v-au adus sau nu stres în trecut sau în perioada recentă cad la spatele vostru. Cei care ați avut probleme materiale, se pare că pentru voi se va deschide un drum. Sunteți încă la o răscruce la începutul lunii, dar veți găsi o cale, se spune aici, care o să vă aducă o satisfacție. Persoana care s-a simțit părăsită, abuzată, care a spus că nu o vrea nimeni, iarăși, și voi vă veți simți un pic cu picioarele mai pe pământ pentru că veți avea niște activități în această lună care vă vor aduce o satisfacție și veți avea mai multe oportunități. Veți avea de unde să alegeți în această perioadă. Ce se îndreaptă către voi, zodia berbec, în luna septembrie? Șaptele de monedă, securitate materială, o evaluare pe care o veți face într-o anumită situație, fie că este vorba de bani, de sentimente, știu, alte chestiuni în viața voastră, nu aveți cu toții viețile la fel, nu putem să spunem același lucru că se întâmplă la toată lumea. Omul vine și spune, păi eu aici ce să aleg? La mine ce se potrivește? Că nu se potrivește tot, s-a potrivit numai puțin. Numai puțin trebuie să se potrivească. Eu citesc pentru foarte multe persoane care se uită aici și aveți cu toții viețile unice. Deci ia numai ceea ce se potrivește și aplică aceste energii acolo unde ai nevoie de un răspuns. Dacă ție îți merge foarte bine în dragoste, nu o să ții cont de ce spun eu aici, dacă sunt probleme. Pentru cei care au probleme vor urmări. Că ție îți merge bine la locul de muncă, stai liniștit acolo. Găsește acel domeniu din viața ta în care ai nevoie de o îndrumare și urmărește acel scenariu, pentru că vă dau mai multe scenarii. Nu sunt toate scenariile tale, dar tu știi deja aceste lucruri. Haideți să vedem în continuare. Berbecul face această evaluare într-o situație, găsește oportunități de creștere, vedem, mai ales dacă este vorba despre bani, se oferă aici o creștere materială, se termină cu sărăcia, să știți, cei care ați fost săraci, uite, mai întrebați unii oameni, băi, eu n-am de niciunele,
uite că se termină cu sărăcia. Dar trebuie efort, creativitate, trebuie să te gândești. Ai mai multe oportunități pe unde o iei. Vei merge acolo unde te cheamă inima, dar unde te cheamă și banul. Și banul îl cheamă pe berbec în această perioadă. Împăratul în poziție dreaptă, cărți foarte bune vă cad, contracte de muncă. Dacă ești bărbat, iarăși, și ție îți cade o stabilitate materială. Și la femei le cade stabilitate. Deci, în afaceri, iarăși vedem prin muncă oportunități care vor aduce o creștere aici în afaceri. Împăratul este cel care conduce, cel care face legea și el se va uita la resursele sale să le folosească cu folos. Se vor face bilanțuri, inventare și așa mai departe. Împăratul poate să fie o autoritate. Mai văd pentru alte persoane, vei fi controlat la anumite finanțe. Poate în afacerile tale se va face un control, la locul de muncă se va face un control de către un superior, vedem, sau poate este cineva din familia ta, dacă ești femeie, te controlează bărbatul ăsta ca să vadă cât cheltui, să vadă ce faci cu banii sau să vadă câți bani ai. Bărbat care cercetează o grămadă de bani, să vadă el ceva aici. Și o femeie care ține în mână banul și îi place acest lucru. Și împăratul ține banii în mână, dar împăratul mai mult cercetează aici să vadă el care-i treaba cu banii ăștia. Sau care este treaba cu anumite valori. Pot să fie valori emoționale pentru unii dintre voi. Un bărbat cercetează pe o femeie. Îi place ce vede, dar încă o mai cercetează pe această femeie. Cavalerul de spade în poziție răsturnată este Gigi Contra, care apare în tălmăcirea berbecului și lui ăsta nu-i convine ceva. Ăsta vede lucrurile pe dos, este certăreț, vine să bage strâmbe, să se bage, dar nu o să aibă succes aici. Dacă nu sunteți voi această persoană, este cineva care încearcă să intre, este vorba aici despre un parteneriat, vedem partea masculină și cea feminină, care dorește să facă ceva pentru o creștere. Și mai este unul care se opune și care tot bagă bețe în roate, vrea să intimideze pe ăștia doi. Dar ăștia doi aici nu mai doresc să aibă de-a face cu situații stresante, îl lasă pe unul la spate cu ochii în soare și ăsta care este agresiv în comunicare va vorbi aici ceva care nu trebuie, dar nu are nici sorți de izbândă ăsta. Fie că este bărbat sau femeie. Este cineva care s-a băgat în niște treburi care nu trebuia să bage acolo, sunteți stăpâni pe situație, femeia și bărbatul, sau cei implicați în chestiunea aici de afaceri, de bani, de relație, ce este cu această chestiune, nimeni din afară nu o să vă mai deranjeze, pentru că voi sunteți foarte puternici într-un parteneriat. Este căsătoria, este relație de muncă, este prietenie, este o familie. Acest parteneriat nu prea îi lasă pe intruși să-și bage coada. Unde este parteneriatul din viața ta? Cu cine este? O femeie cu un bărbat, cu un prieten. Sunteți foarte puternici acolo. Ce rezultă din această chestiune? Doiul de spade. Cineva totuși parcă încă se protejează emoțional, chiar dacă simte o îmbunătățire, chiar dacă simte un progres, o deschidere, se va uita și în interiorul său foarte mult, evitând să se uite foarte mult în afară, pentru că în interiorul său poate există o îndoială. Am mai văzut și doiul de bute care ne arată două oportunități. Pe termen scurt se vor face niște investiții și pentru ca să se poată lua o decizie pe termen lung, cineva trebuie să mai aștepte aici, să nu spună în gura mare despre ce este vorba, păstrați mai mult pentru voi. Uitați-vă în inima voastră să fiți voi mulțumiți mai întâi cu această situație ca să vă puteți împărtăși emoțiile. Păstrați emoțiile pentru voi, vi se spune. Protejați-vă inima. Este o îndoială în inima voastră. Unde este această îndoială? Ia să vedem. Sau în inima partenerului vostru poate să fie o îndoială. Puterea. Nu este o îndoială mare, dar chiar dacă ai această îndoială, îți va da putere. Este mai bine să păstrezi o îndoială în inima ta decât să spui, gata, am reușit, mă arunc cu capul înainte și să vezi mai târziu că de fapt este dificil. Abține-te ușor, mergi pas cu pas, lucrurile pe termen scurt arată foarte bine cu condiția să îl țineți pe băgărețul ăsta la spate. Este cineva cu agresivitate în comunicare, căruia este poate ciudă pe voi,
sau cineva care vă comunică niște aiureli, lăsați-i acolo să vorbească singuri. Abțineți-vă să vă spuneți secretele și chestiunile de care vă merge bine, decât atunci când sunteți stăpâni pe situație. În momentul în care veți fi stăpâni pe situație, nu o să mai aibă ce să mai facă sau ce să mai spună o altă persoană. Mulți mă întrebați că de ce nu vă spun de sănătate. Sănătate nu putem să dăm în cărți, oameni buni, pentru că sănătatea este ceva care trebuie să mergi la doctor. Doctorii studiază 6 ani de facultate, încă 6 ani de specializare, ca să poată să vindece sau să trateze o boală. Și dacă noi dăm în cărți aici pe sănătate, se supără doctorii pe noi și nu o să fie bine. Dar, ca să vă spun așa, în linii generale, pentru sănătate, văd aici o persoană care trebuie să se odihnească puțin, trebuie să fie atent la ceea ce se întâmplă din mediul înconjurător, virus, dacă se poartă, acum este la modă, uite aici, să vă protejați de mediul înconjurător și în felul acesta voi poate să văd asta cu datul pe mâini, cu ceva care vă dați pe mâini, văd aceste spade care le țineți, da? Ca să vă protejați de ceva anume care vine din afara voastră. Deci datul cu, cum se zice la astea, dezinfectate pe mâini foarte mult. Mai vedem și hainele voastre. Și vedem aici cu capul descoperit în vânt cineva, dacă stă, dacă ai o sensibilitate la urechi, la cap, văd dureri de cap pentru anumite persoane, clar, aceste dureri de cap, dar vei trece peste, văd. Mai ales seara, dacă ai grijă, seara, curentul, aerul, vântul. Aerul parcă văd că te lovește așa pe tâmplă și îți dă o durere de cap. Acolo văd chestiuni de sănătate. Restul nu am eu competența să vă spun de sănătate și nici nu o voi face, pentru că în tarot există o lege nescrisă, dar este o lege a tarotului care interzice să dăm în cărți pe sănătate și pe probleme judiciare. Eu vă mai spun mesaje și în situații juridice, când le vedem, indicații, nu dăm rezolvări aici. La fel și pe sănătate văd cum să nu vă fie frig în această perioadă, luna septembrie, da? Trebuie să vă fie cald. Puneți haine, acoperiți-vă capul, puneți dezinfectat pe mâini. Asta văd pentru voi. Cei care aveți boli, Doamne ferește, mergeți la doctor, că ei știu ce să facă acolo. Bun, forța ne arată totuși o vindecare, o recuperare, dacă vă îmbrăcați să nu vă fie frig. Aici foarte important pentru berbeci, mai ales dacă mergeți undeva în aer liber și seara. Trebuie să aveți ceva la voi să vă protejați. Patrul de cupe, mai vedem și tot pe sănătate, dacă ar fi să vă spun, trebuie să beți apă, vedem cupa care parcă nu aveți chef să beți apă sau ce beți voi, să nu beți băuturi carbogazoase care vă pot face rău în această perioadă. Atenție mare ce introduceți, ce beți lichidul care introduceți în corpul vostru. Este foarte important să fie apă limpede. Atât trebuie să beți în luna aceasta, nimic altceva, că orice altceva beți este cam o travă, văd aici, din păcate. Deci beți numai apă luna asta. Mai văd pe cineva care refuză o chestiune emoțională. Deci voi sunteți stăpâni pe situație, văd parteneriate puternice, dar mai văd pe cineva care ezită într-o chestiune emoțională. Aici nu-i convine ceva. Am spus că există mai multe oportunități, mai multe variante în viața voastră. O variantă emoțională o veți da la spate și veți accepta o altă variantă care vă va face pe voi mai puternici. Aveți de ales dintre două variante. Aveți doiul de bâte, care ne arată răscrucea, și aveți doiul de spade, care ne arată aici mental, emoțional. Trebuie să stați ușor protejați, pentru că să aveți o mare putere de decizie în chestiunile emoționale, pentru că va trebui să refuzați ceva sau vi se refuză vouă ceva. Dar dacă vi se refuză vouă, avem forța. Pe voi nu vă afectează refuzul acesta. Este un refuz care o să stați voi mai liniștiți dacă refuzați. Învățați să refuzați, dragii mei berbeci, în luna septembrie. O să vă prindă bine. Ce cade în temerile voastre?
Luna septembrie, asul de cupe. Exact aceste chestiuni emoționale care v-am spus că pe termen scurt ele merg foarte bine, dar este vorba de termenul lung. Da? Nu vă gândiți foarte mult ce o să fie în viitorul foarte îndepărtat, ci rămâneți în prezent. Dacă nu vă convine ceva, spuneți nu, că vedem o ofertă care o acceptați cu inima deschisă și o ofertă care o refuzați cu inima deschisă. Deci, poate să fie o ofertă, refuzați, știu, poate să cumpărați un anumit lucru sau altceva. În orice domeniu al vieții voastre, o chestiune o acceptați, o chestiune o refuzați. Și o să vă stați voi să vă întrebați dacă ați făcut alegerea corectă. Asta este problema aici în temerile voastre. Regina de bâte, femeia mai ales, dacă alege în iubire în această perioadă, parcă o pasiune așa, parcă are o pasiune ascunsă. Nu-și exprimă pasiunea așa cum trebuie această femeie. Ți-a spus că trebuie să ai răbdare, da? Pe termen lung să te poți dezvolta alături de un partener de viață, o femeie care îi cam pierde pasiunea din anumite puncte de vedere, dar este stabilă și stăpână pe situație. Mai vedem o altă femeie aici care poate să fie geloasă pe cineva, pe cine este geloasă, sau poate să vorbească ceea ce îmi trebuie, dar ea se dă foarte pozitivă. Se dă prietenă, îți vine și te îmbie, îți spune ceva, hai să facem, hai să dregem. Ai mare grijă, trebuie să o refuzi pe această femeie, că ți aduce o teamă. Cine este această femeie? Colegă, soră, cumnată? Cine este ea? Iubită, amantă? Îți aduce o mare promisiune după care tu va trebui să te protejezi aici ca să ai tu să fii stăpân, să nu te conducă cineva, că dacă ia conducerea această femeie, nu este bine. Dar nu o vei accepta, o vei refuza. Dacă este o femeie care vrea să-ți fure bărbatul, la foarte puțini dintre voi că nu se potrivește la toți, să-și pună pofta în cui că bărbatul este al tău. Roata norocului în poziție răsturnată cade în temerile voastre o schimbare. Această femeie dorește să facă o schimbare. Dacă nu ești tu, am să-ți dau mai multe variante. Dacă este femeia care te deranjează, care este geloasă, fie că ești femeie sau bărbat, această femeie vrea ca să facă o schimbare pe care să profite ea. Și cade în temerile tale, trebuie să o ții la distanță. Nu va avea succes în această lună, dar va încerca. Dacă ești tu această femeie care ți-ai mai pierdut un pic pasiunea și cauți această pasiune, se pare că zici, mă, am ghinion, nu simt această pasiune, dar sunt ok. Dar nici nu mai am nevoie de această pasiune. Ai răbdare, că pasiunea o să se trezească la momentul potrivit. Nu trebuie să fii acum de la început. Trebuie să testezi o situație tu aici, dacă ești femeie. Haideți să vedem care sunt concluziile și abordarea conștientă. Ce veți face în această lună, berbecii? Dacă vă plac aceste citiri, nu uitați să-mi lăsați un comentariu de apreciere. Eu ador comentariile voastre, le citesc pe fiecare. Dacă doriți să vă abonați, abonați-vă pentru ca să-mi susțineți canalul, dragii mei. Știu că sunteți abonați la 100.000 de canale și că nu mai vreți să vă abonați la încă unul, dar este gratis. Să vadă YouTube-ul că îmi fac și eu meserie aici. Este foarte greu să vin lună de lună pentru voi gratis, dar dacă vă abonați, YouTube vede, ia uite mă, are și abonați aici. Haide să o promovăm, da? Dacă vă place, abonați-vă acum, dragii mei, este gratis. Dați un like de apreciere dacă ați urmărit până aici. Dacă doriți citiri personale, m-ați întrebat. Este linkul meu direct de Messenger pe care eu l-am postat în descrierea videoclipului mai jos. Apăsați pe săgeată. Acolo mă găsiți. Nu mă căutați după nume pentru că nu se știe pe unde ajungeți. Ofer, da, citiri personale în funcție de timp, cu durată până la 2 ore, foarte, foarte complexe. Haideți să vedem abordarea conștientă și deciziile pe care le va lua berbecul în luna septembrie. Cavalerul de spade. Vă spuneam că cineva se bagă, deranjează, dorește să știe. Poate să fie femeie, poate să fie bărbat. Dacă este femeie, este geloasă, vorbește foarte mult, vrea să influențeze. Dacă este bărbat, este tăios în comunicare.
Această persoană conflictuală cu care aveți de-a face, femeie sau bărbat, în deciziile voastre aici, va trebui să vă confruntați, să fiți față în față cu persoana respectivă, că nu o să se lase atât de ușor și va trebui voi să fiți ușor să le spuneți. Dacă vă deranjează ceva, să-i țineți la distanță. Trebuie să acționați, să comunicați. Să nu vă fie teamă să comunicați. Spuneți nu acestei persoane. Cineva vrea ceva. Și uneori spunem da, știu eu, poate din compasiune, poate din teamă. Berbecul trebuie să învețe să spună nu cuiva care nu-i convine. Dacă nu-ți convine, spui nu. 8 de bâte în poziție răsturnată. Este posibil ca cineva să blocheze pe cineva în comunicările agresive, dacă sunt pe mesaje, pe telefoane. Nu toată lumea. Nu toată lumea are aceste obiceiuri de a avea relații în telefon. Dar dacă tu ai o relație în telefon și se produce o comunicare agresivă, cineva blochează pe altcineva. Ceva refuză, blochează, te voi de aici. Dacă nu se produc aceste blocaje pe telefoane, vedem o persoană aici care cu tot neadinsul dorește să oprească pe cineva din drum. Dacă încearcă cineva să te întoarcă din drum, spune-i nu. O să încerci, o să spună, este cazul să nu asculți. Vedem un conflict în legătură cu o acțiune și vedem 6 de cupe răsturnat. Este o persoană în care ai avut încredere, care a făcut parte probabil, a fost în viața ta, o perioadă i-ai ascultat, i-ai tolerat, dar din păcate nu mai vrei să te mai stresezi și 6 de cupe răsturnat ne arată că trebuie să tai un atașament emoțional care te blochează. Te blochează pur și simplu. Tai atașament emoțional, dă-i bloc pe nu știu unde te deranjează cu mesajele. Aceasta va fi hotărârea pe care o va lua berbecul pentru că există în viața voastră și o chestiune stabilă. Vedem un partener stabil, dar mai vedem alte persoane care probabil au atașamente sau aveți atașamente, vor fi agresivi în comunicare. Ăștia care sunt geloși vor încerca să vă oprească dintr-o chestiune, dar voi va trebui să le spuneți nu. Cu blândețe, fără blândețe, trebuie să spuneți un nu cuiva. Bun. Nu plecați pentru că începe ca mizea se transformă din tarotistă în mentalistă. Citirea metafizică în care am acest transparent tarot. Voi forma imediat niște imagini pe care le voi citi intradimensional pentru voi. Urmăriți această citire că este foarte interesantă. Ești creatorul propriei tale realități sau ești la mâna destinului? Ce spune omul? Știm deja. Omul spune, eu sunt la mâna destinului. Dacă eram eu creator, îmi cream o viață mai bună. Omul dorește măreție, dorește să afle destinul, soarta, care este scopul vieții, de ce am venit pe acest pământ. Se fac acum tot felul, sunt școli de instruire. Dacă vii la școala de instruire chinezească, arăbească și mai știu eu de care, să-ți dezvălui secretele destinului, cu numerele sacre și cu deschiderea norocului și cu arderea karmei și tot felul de chestii care se fac practice. De ce? Că omul caută măreția și se pierde în această măreție pentru că nu dorește să vadă ce se întâmplă în viața sa în această secundă. Omul s-ar putea concentra pe viața sa în această secundă. Nu are nevoie de nicio îndrumare măreață. Ce a fost în altă viață, care este destinul tău, se fac calculări și toate chestiile, omul vrea să știe aceste lucruri extraordinar de mari. De ce? Pentru că vrea să o ia pe ocolite. Să-mi spun cineva viitorul meu. De ce vrei să știi viitorul? Pentru că nu dorești să te uiți la prezent, de aceea. Da? Nu dorești să te confrunți cu o situație din prezentul tău. Spui ca să știu viitorul că m-am scos. Dacă știu viitorul, atunci stau așa, nu mai fac nimic și aștept să vină viitorul. Ca să-mi spună că vine iubirea, că o să mă îmbogățesc, că și ce ascult eu la chestiile astea și mă culc pe ureche și aștept să vină. Dacă îmi spune ceva rău de viitor, aoleu, mă bagi în stres, nu-mi convine nici asta. Atunci ce faci? Te uiți în momentul prezent în viața ta ce se întâmplă. În viața ta, în această secundă. Omul este creatorul propriei sale realități. Realități. Am spus cuvântul realitate.
Unde este realitatea? Este în cerurile acașice? Este în alte vieți? Nu. Realitatea este în momentul de claritate mentală care se întâmplă acum și aici. Ce se întâmplă în viața ta acum și aici? Mintea superioară cunoaște răspunsul. Mintea superioară vede totul de deasupra în acest labirint al vieții în care bâșbâim și nu știm pe unde să o luăm. Dacă ne ridicăm deasupra vom vedea. Bineînțeles că este bine să facem și aceste cursuri de cunoaștere, de instruire, de alte vieți, de știu eu ce karme. Este bine să facem în scop de divertisment, să ne mărim aria noastră de cunoaștere, dar crearea realității o facem în această secundă. Unde ești în această secundă? Aceasta este secunda ta de putere. Ce faci tu acum, ce gândești tu acum, ce vezi în afara ta acum și ce proiectezi din mintea ta, cu ochiul minții, în afara ta. Reușești tu să proiectezi ceea ce vrei să faci? Sau proiectezi temerile tale? Sau proiectezi, nu știu, domne, nu știu să proiectezi indeciziile tale? Nu ai control asupra altor persoane, dar ai deplin control asupra ta. Haideți să vedem ce spune mintea superioară pentru berbec. Ce vă transmite copacul vieții, legăturile neamului vostru. Oamenii spun adesea, wow, ai karmă, băi, este din neamul tău, mama, tata, bunicii au trăit aceste drame, aceste traume și acum eu trebuie să le duc mai departe. Nu trebuie să le duci mai departe. Omul se naște într-un neam. Spune Camizeia, nu ca să care greutățile neamului, decât dacă dorește acest lucru. Se naște într-un neam ca să aducă o schimbare. Cari tu greutățile mai departe, o faci de bunăvoie. Aduci tu o schimbare? Aici intervine creația ta proprie. Ești creatorul propriu tale realități, ai liber arbitru, dacă să cari mai departe greutățile neamului tău sau să aduci o schimbare. Păi cum să aduc schimbarea? Aici intervine cunoașterea legilor creației. Cineva te învață în școli înalte, dar tu înveți toate aceste lucruri și unde este practica ta, este în secunda aceasta. Ce spune Camizea aici, să vedem. Neamul tău. Pe neamul tău apari tu pentru a pune piciorul în prag. Ce înseamnă a pune piciorul în prag? Este pentru a analiza anumite lucruri și a spune stop și a elimina ceea ce nu mai este de folos din acest neam. Știi cum este? La rădăcina unui copac trebuie să săpăm, da? Săpăm pământul acolo. Ai venit în acest neam ca să sapi pământul de la rădăcină. Ce înseamnă să sapi pământul? Să răscolești pământul de la rădăcina neamului tău. Să răscolești, să cercetezi ceea ce nu merge și să faci schimbările și eliminările de rigoare. Cu sânge rece. Așa cum un grădinar duce cu un cuțit mare și sapă la rădăcina copacului. Dar îi face bine copacului această săpătură. Trebuie să săpați la rădăcina neamului vostru. Aveți rege de monede, care este destinul tău în neamul ăsta. Să-i aduci stabilitate, să-l faci să crească. Tu ții moneda în mână. Și ce este moneda? Moneda este energie de pământ, de acolo de unde crește. Din nimic crește abundența. Am venit într-un neam, zice omul sărac, nu mi-a dat, părinții nu mi-au dat, bunicii nu mi-au dat, n-am făcut, n-am dres. Ai aceeași capacitate de creație ca un om bogat. Fie că ești bogat, fie că ești sărac. Te supui aceleași legi ale universului. Dar dacă ai venit într-un neam cu probleme, trebuie să sapi la rădăcina neamului, să hrănești acest neam ca să crească în abundență. Și ai această posibilitate. Abundența este în mâinile tale, abundența neamului tău este în mâinile tale. Ce faci tu pentru abundență? Păi nu știu cum să fac. Ai. Și de ce ai? Pentru că universul bate din palme, uite așa face și aduce abundență. Pentru univers nu este o problemă. Problema este a noastră, a oamenilor și a conceptelor noastre, a ceea ce gândim, a ceea ce facem și mentalitățile noastre. La mentalitatea neamului tău, ții moneda în mână, du-te și sapă la rădăcina cu acestui copac, pune pământ proaspăt și, adică muncă proaspătă, cunoaștere,
și hrănește cu apă acest copac. Apa sunt emoțiile pozitive, bineînțeles, și Universul îți pune în mână abundența pe care tu o vei da mai departe neamului tău. Iată ce îmi spune mintea universală. Nu, n-ai venit în neamul acesta ca să duci greutățile, ci ai venit ca să aduci abundență. Copacul neamului, tu care vii cu această sabie și sapi aici, vedem la rădăcina copacului, adică cercetezi lucrurile care nu merg cu un mare curaj și curaj în comunicare și iată cum vii cu această abundență. Pământul, moneda este energie de pământ, pui pământ proaspăt la rădăcina neamului tău, pentru ca urmașii tăi, viitorul să fie unul cu stabilitate. Pui niște baze aici pentru copii și pentru urmașii tăi. Și dacă n-ai copii, tot o faci. Pentru alți urmași, că neamul tău nu se termină aici cu tine. Neamul tău merge înainte. Mai departe, inima ta, dacă ești bărbat, ai o mare putere materială în această perioadă. Tot ceea ce vei face în această perioadă pentru neamul și familia ta îți va merge bine. Dar trebuie să ai efort. Nu vine așa de gata. Bărbatule, luptă-te pentru bani luna septembrie și vor veni la tine. Universul ți va aduce. Dacă ești femeie, poate că este că ne fai de femeie aici. Tocmai ce spuneam, dacă ești femeie și mi-a căzut regina de monede, ea ține moneda în inima sa. Femeia trebuie să iubească banul. Bărbatul trebuie să-l facă. Cereți universului oportunități să faceți acești bani, iar femeia trebuie să iubească banul. Ce înseamnă să iubești banul? Fiecare bănuț pe care îl cheltui, fie că este mare, fie că este mic, ceea ce cumperi cu acel bănuț este o valoare universală. Dacă ai un singur leu, ceea ce cumperi cu acel leu trebuie să fie un univers întreg, un infinit. Dacă cumperi o pâine, am mai spus aceste lucruri, gândește-te. Prin câte mâini a trecut acea pâine să ajungă pe masa ta, cât este de valoroasă acea pâine pe care am dat un singur bănuț. Și în momentul în care muști în acea pâine, să înțeleg valoarea. De la țăranul care cultivă grâul, care trebuie să facă făina la moară, duce la fabrica de pâine, oamenii care lucrează la fabrica de pâine, care aduc pâine la magazin, tu care te duci și cumperi pâine și ajunge pe masa ta. Iată prin câte mâini a trecut acea pâine și te o cumperi cu un bănuț și mănâncă-o pentru că ții în această pâine este secretul abundenței tale. Iubește tot ceea ce cumperi cu bănuții tăi, dacă ești femeie în această lună și dacă ești bărbat, la fel vei face dacă ești bărbat, ți-ți dă universul abundență prin acțiunile tale și vei da neamului tău tu, iar femeia va trebui să iubească fiecare bănuț care îl cheltuie. Să fie în inima ta. Banii sunt făcuți să fie cheltuiți. Și mai vedem o femeie care trebuie să dea un ban cuiva, dați unui sărac, dați cuiva care are nevoie, un membru al familiei, în inima berbecului. Aici tot ceea ce faceți în legătură cu banii să faceți cu dragoste. Mai ales dacă sunteți femei. Avem o femeie care nu are încredere material. Această femeie care nu poate să gândească, care nu poate să judece, care nu poate să vadă ieșirea dintr-o situație. În această lună ți-a spus că mizeria vei găsi ieșirea dintr-o situație materială. Și emoțională dacă este, dar are de-a face cu realitatea noastră și cu valorile. Ce trebuie să faci tu este trebuie să te uiți la ceea ce ai. Așa ai această monedă în mână și te uiți la ea. Și bă, nu pot, nu știu, nu am cum, nu pot, chiar dacă este relație. Traducem aceste energii și în relații. Uite, această relație nu pot, nu știu, nu fac. Te uiți la ceea ce ai, iar ceea ce ai trebuie să găsești o valoare acolo ca să te deblochezi. Îți spune inima ta, valorează ceea ce ai, fie că este mult, fie că este puțin. Persoană din viața ta, bani, job, casă, ce ai tu. Și vedem familia spirituală este lângă tine, gata să te ajute. Cineva te va ajuta cu o acțiune. Dacă tu valorezi ceea ce ai, dacă tu spui, păi eu nu valorez ceea ce am, că n-am, că nu mi-a dat universul, că nu știu ce să fac, cum să dreg, sunt neajutorat, să vină cineva să-mi aducă, să vină cineva să-mi facă, spune omul. Universul spune așa și inima ta. Pune dragoste în ceea ce ai, da? Și în momentul în care tu iubești acel nimic mic și urât și pricăjit care l-ai, iubește-l și fă-l valoros, că este valoros, că ți l-a dat universul. Iubește ce ai. Că e femeie, că e bărbat, că e bani, că este obiect. Iubește ceea ce ai și să vezi tu cum
Universul îți va aduce în calea ta persoane care te vor ajuta, care îți vor aduce mai mult oportunități, te vor ajuta cu acțiunile lor. De ce? Pentru că tu ai în inima ta, în loc să ai în inima ta o strângere de inimă, ai în inima ta emoția dragostei. Iubești ceea ce ai. Naști emoția dragostei în inima ta. Mai ales dacă e vorba de bani, foarte bine să iubești banii în această perioadă. Vei să vezi cum și din stânga și din dreapta se vor găsi persoane să vină să te ajute de unde nici măcar nu bănuiești. Păi cine sunt ăștia mei? De unde au apărut? Le trimite Universul. Femeia cu banul în mână care apreciază valoarea, fie că este bani, fie că este relație, pentru a ieși din această închisoare mentală în care spune că nu știe ce să facă și în momentul în care apreciază ceea ce are, iată cum familia spirituală vine și te ajută. Sunt persoane care vin aici trimiși de către forțele universale, care lucrează în comuniune cu forța atracției. Ghizii spirituali care sunt în permanență lângă noi și care ne cunosc nevoile, care ne urmăresc, dar cu care uneori nu putem comunica pentru că nu avem foarte deschise aceste canale de comunicare. Să vedem ce ne spun pentru voi, ghizii spirituali, pentru berbec. Șasele de bâte, o victorie. Fie că este mare, fie că este mică, este o victorie. Va trebui tu să recunoști că ai o victorie, vei manifesta ceva. Universul este pregătit să te ajute pe tine să aduci în manifestare o chestiune pe care tu ți-o dorești. Iată, vei avea o victorie. Este mare sau mică? Trebuie să știi așa. Un om zice, păi e mică victoria asta. Dacă tu nu recunoști atunci când ai o victorie mică, Universul nu te va ajuta așa de mult. Universul îi place, adoră când suntem recunoscători. Vei avea o victorie mică, temporară și va trebui să fii recunoscător pentru această victorie. În momentul în care deschizi ochii pe această victorie, spui, ia uite-mă, astăzi am avut o victorie aici, puteam să pierd. Dar cu toate acestea, Universul m-a ajutat și am avut o victorie. În orice poți să găsești această energie. La cumpărături, la locul de muncă, într-o relație, în orice domeniu al vieții tale. Vezi acea victorie mică. Și ghizii tăi spirituali vă spune, ia uite-mă că s-a prins berbecul, s-a prins de această victorie, că noi l-am ajutat, am deschis ochii, s-a prins că a fost o victorie aici în care a primit ajutor universal, hai să-l ajutăm mai mult pe berbec, o să spunem ghizii spirituali, că ne place, ăsta comunică, ne permite să-l ajutăm, dar dacă nu vezi și ești nemulțumit în permanență, ghizii spirituali spune asta nici nu vede măcar că noi suntem aici, ei sunt lângă tine în permanență. Recunoaște prima victorie care s-o ai în luna septembrie. Recunoaște-o. Și ghidul spiritual o să spună, bingo, s-a prins berbecul. Ia să vedem. Da, clar. Deci, o victorie aici, ghizii spirituali te vor împinge de la spate să ieși într-o situație dificilă. Știi cum te susțin? Că tu nu mai poți, te târăști și spui, mai am puțin, dar nu mai pot. Și vine ghidul spiritual și te va trimite așa, ușor. Ce se întâmplă? Cum vă ajută ghidul spiritual? Vă dau idei, comunică cu voi în timpul somnului, în starea aceea de trans în care intrați, pe undele acelea teta, vă deschideți mentalul și nu vă mai aduceți aminte când vă treziți din somn. Dar știți, am visat ceva. Am fost undeva, ceva, am luat o cunoaștere, ceva, nu-ți aduce aminte. Dar în subconștientul tău se descarcă acea informație de care te vei folosi mai târziu. Ghizii spirituali te vor împinge de la spate să ieși într-o situație în care nu te mai poți târî. Ai folosit prea multă energie, te vor susține, dar tu va trebui să recunoști acest ajutor. În momentul în care îl vei recunoaște și vei avea o victorie, când nu mai poți, când e obosit, ești terminat, să știi că de acolo vine ajutorul. Și va ieși curcubeul pe strada ta. Deci, în situațiile acelea, când omul este deznădăjduit, de multe ori în viața noastră primim acest ajutor, dar luăm de-a gata. Știi? Poate că nu eram meniți să câștigăm sau să ne ridicăm sau să rezolvăm anumite chestiuni. Poate că era o chestiune sortită a eșecului, pentru că deja știm acest lucru. Nu merge într-o chestiune, nu mă mai zbat, nu mă mai lupt, am obosit. Și în momentul ăla te ajută ghidul spiritual. Trebuie să spui, wow, acum îmi dau eu seama de unde vine ajutorul și cum vine vei vedea semnele. Recunoaște acest succes
și ghezii spiritual îți vor da ție o mare putere de creație, te vor ajuta pas cu pas în creația ta. Este curcubeul pe strada ta după o perioadă în care parcă mai aveai un pas și îți renunțai la o chestiune. Personajul care are o victorie aici, în momentul în care este pregătit să cadă, să renunțe, iată, ați urcat precum această omidă și nu mai puteți, sunteți îngreunați, din neajutorul ai această victorie, recunoaște ajutorul ghizilor spiritual, mulțumește-le și iată cum este curcubeul. Te vor ajuta și mai mult, te vor elibera de o chestiune stresantă pe care nu mai puteai să o duci, te vor ajuta să scapi de această chestiune, dar bineînțeles că tu vei ști că această victorie este a ta, pentru că da, este a ta, dar pe undeva așa în sufletul tău zici, parcă simt o putere divină. Mulțumesc, ghizii mei spirituali, cine sunteți, universul, îngerii care mă ajutați în permanență, fiți cu mine. Și veți vedea cum de acum încolo vă veți deschide, veți fi mai veseli. O să simțiți așa o bună dispoziție și nu știți de unde este. Aceasta a fost citirea. Vă mulțumesc pentru atenție, la revedere!